dintre întrebările dumneavoastră, încercând să respect pe cât posibil recomandările Societății Române de Obstetrică Ginecologie și ale Agenției Naționale de Transplant, dar și a societăților internaționale de obstetrică, ginecologie, reproducere umană și a Centrului European pentru Prevenția și Diagnosticul Bolilor. Iată câteva dintre întrebările pe care le-am primit și pe care am încercat să le sintetizez. Cât de riscante sunt în această perioadă vizitele la medic? Societatea Internațională de Obstetrică Ginecologie consideră că în perioada de pandemie, gravidele trebuie să ajungă la medic pentru a efectua toate controalele și investigațiile obligatorii, pe cele esențiale, dar în același timp, investigații sau consultații care au în vedere doar interpretare de rezultate de analize sau ajustare de terapie pot fi amânate sau pot fi efectuate prin consiliere online sau prin alte căi de comunicare la distanță stabilită în prealabil cu medicul sau asistenta care vă urmărește. În cazul în care apar probleme pe parcursul sarcinii, vizita la medic este obligatorie, dar în această situație pacienta va trebui să știe că trebuie să respecte normele de igienă, normele de conduită care să prevină răspândirea infecției COVID în populație și în același timp trebuie să respecte ora de programare și distanța fizică între pacienți în sala de așteptare. De asemenea, în orice cabinet sau clinică, pacienta va intra neînsoțită pentru a putea evita aglomerațiile. O altă întrebare la care pacientele vor să afle răspunsul este cât de periculoasă este infecția cu virusul COVID-19 în timpul sarcinii. Această întrebare presupune două aspecte, și anume, cât de periculoasă este evoluția infecției la pacienta gravidă și cât de periculoasă este infecția asupra fătului. În ceea ce privește evoluția infecției la gravidă, s-a constatat că nu există diferențe de evoluție la femeia gravidă față de femeia negravidă pentru aceeași categorie de vârstă și pentru aceleași probleme de sănătate. Deci, sarcina nu influențează evoluția infecției cu coronavirusul de tip nou. În ceea ce privește efectul asupra fătului, din datele deținute până în prezent, se consideră că nu există pasaj viral de la mamă la făt în timpul evoluției sarcinii, ci probabil doar în timpul nașterii și în situații speciale sau imediat după naștere. Deci virusul nu trece de la mamă la făt, cel puțin până pe baza cunoștințelor actuale. Nu s-au constatat semne de afectare fetală în timpul sarcinii. De asemenea, există și alte aspecte care trebuie avute în vedere în legătură cu evoluția fătului și anume, dacă în primul trimestru de sarcină și mai exact în prima lună de la concepție mama prezintă stare febrilă prelungită, poate să existe efect asupra fătului, dar acest efect este datorat febrei și nu este particular infecției cu coronavirus. Infecția prelungită în prima lună de sarcină se poate asocia cu o incidență crescută de anomalii ale sistemului nervos central fetal. Dar această creștere în incidență este de aproximativ 1 la 1000, adică pacientele gravide care nu sunt febrile au o incidență de 1 la 1000 a anomaliilor de sistem nervos central ale fătului, în schimb gravidele care sunt febrile prelungit în primul trimestru de sarcină au o incidență de circa 2 la 1000 a acestui tip de anomalii. De aceea este foarte recomandată efectuarea ecografiilor de morfologie fetală la vârsta de 18-20 de săptămâni de sarcină pentru depistarea posibilor malformații, dar care, încă o dată, spun, nu sunt datorate infecției specifice cu virusul COVID, ci sunt datorate sindromului febril prelungit la începutul sarcinii. De asemenea, în cazul în care gravida intră în traval și este încă infectată COVID, se poate pune problema unei intervenții chirurgicale cezariene de urgență,
întrucât starea mamei și starea fătului se pot agrava pe parcursul nașterii și de asemenea se poate pune problema scurtării, expunerii fătului la infecția COVID. Deci momentul de transfer de virus de la mamă la făt poate fi considerat momentul de naștere. Feții care au fost însă testați pozitiv, nou-născuții testați pozitiv în primele zile după naștere, au fost considerați infectați fie în timpul travaliului, fie după naștere, din exterior, deoarece nu s-a constatat prezența virusului în lichidul amniotic sau în țesutul placentar. Deci nu se consideră infecție pe verticală în timpul sarcinii. O altă întrebare este cât de periculoasă este infecția cu virusul corona de tip nou dacă mama este infectată imediat după naștere. Aici există și alte... nu există o unitate de păreri, nu există o unanimitate. Atitudinea este diferită în funcție... Noi urmărim să respectăm recomandările forurilor noastre, dar deocamdată se recomandă că în cazul în care mama este asimptomatică sau mama are o formă ușoară, să nu fie separată de copil, dar să poată să respecte măsurile de igienă, respectiv spălatul pe mâini, purtatul măștii, în plus să nu atingă fața, să încerce să evite a atinge fața copilului, să mențină o distanță de cel puțin 2 metri în timp ce copilul doarme și de asemenea să nu tușească și să nu strănute în camera copilului. Dacă aceste condiții pot fi îndeplinite, nu se recomandă separarea mamei de copil atunci când starea mamei o permite. O altă întrebare este dacă dacă mamele care au născut pot alăpta atunci când sunt pozitive cu virusul COVID-19. Deoarece nu s-a descoperit încă prezența virusului în laptele matern, nu putem contraindica alăptarea. Din nou, se recomandă păstrarea tuturor măsurilor de igienă și de asemenea se recomandă ca mama să se mulgă, de preferat cu pompe electrice, și să păstreze măsurile de igienă la momentul de manipulare a pompelor sau a biberoanelor și, dacă se poate, alăptarea să fie făcută de o persoană sănătoasă, dar nu este contraindicată și alăptarea făcută de mamă. O particularitate în legătură cu evoluția sarcinii la mama infectată cu COVID constă în starea mamei. Respectiv, dacă mama are o formă ușoară sau asimptomatică, sarcina evoluează ca la orice femeie și negravidă. Dar dacă mama face o formă gravă de boală și necesită transfer în unitățile de terapie intensivă, atunci situația se schimbă, deoarece pe lângă starea mai gravă a mamei, pe lângă oxigenarea mai scăzută și reacția organismului matern, se suprapune și riscul pe care îl aduc terapiile, medicația, care se folosește pentru tratamentul infecției cu COVID și care poate avea efect negativ, uneori fatal, asupra evoluției. Și în sfârșit, ultima întrebare se referă la este pusă de pacientele care vor să devină mame în această perioadă și se referă la faptul că sunt sau nu sunt recomandate tehnicile de reproducere umană asistată în perioada de pandemie. Nu sunt contraindicate. Nu sunt contraindicate, în schimb, sunt obligatorii condițiile care trebuie respectate și anume cuplurile. Deci și mama, și pacienta și partenerul vor trebui testați COVID de 2 ori, o dată înaintea începerii stimulării și o dată înaintea procedurilor. Vor trebui să respecte o perioadă de izolare de 28 de zile. Această izolare se referă, de fapt, la izolarea față de persoanele și față de locurile cu potențial de a fi pozitive, cunoscute sau potențial pozitive. Și, de asemenea, indicația pe care o dau societățile de reproducere asistată, atât din țara noastră cât și din străinătate, se referă la tehnicile de reproducere asistată, care se recomandă a fi cele cu crioprezervare și nu cu transfer în această perioadă.
Sper că am reușit să aduc puțină liniște în sufletul gravidelor și al celor care în această perioadă își propun să devină mame. Vă promitem că revenim cu noi informații în legătură cu evoluția sarcinilor în perioada pandemiei, pe măsura acumulării experienței atât în țara noastră cât și internațional. Vă mulțumesc!